După cel de-al doilea război mondial, mii de ofițeri și colaboratori germani ce au sprijinit regimul nazist își căutau o nouă casă. Majoritatea erau conștienți că vor fi anchetați și judecați pentru numeroasele acte criminale de război și încercau evident să fugă cât mai departe posibil de procesele de la Nuremberg. Acum întrebarea nu este de ce încercau să fugă, răspunsul fiind de la sine înțeles, executarea. Și de ce majoritatea au ales Argentina ca refugiu. Când aliații au ridicat steagul la Berlin, iar Germania a semnat actul de capitulare la data de 8 mai 1945, un singur lucru era clar pentru criminalii și colaboratorii ei. Întregul continent european a încetat să mai fie un loc sigur pentru naziști. Chiar dacă întregul regim nazist s-a prăbușit, iar războiul s-a încheiat, asta nu însemna că toate relațiile și conexiunile pe care le-au creat de-a lungul timpului au dispărut. Foștii admiratori erau în continuare actuali admiratorii regimului nazist. N-a fost ca și cum s-ar fi încheiat războiul, iar a doua zi a realizat toată lumea metodele groaznice pe care le aplicau. Erau suficienți oameni influenți în Europa ce le favorizau cauza și au continuat să o facă și după ce s-a declarat înfrângerea. De exemplu, Spania a fost o țară ce nu s-a implicat în război, dar era încă o susținătoare a Germaniei. Condusă de Francisco Franco, neutralitatea Spaniei a fost mai degrabă cauzată de războiul civil pe care îl purtau în perioada conflictului mondial. O perioadă a fost un loc sigur pentru fugitivii naziști, însă principalul rol al Spaniei era de intermediar către alte destinații. Unii lideri importanți ai Elveției și-au exprimat și ei liber sprijinul asupra Germaniei, majoritatea chiar având puterea de a-i ajuta pe naziști. A fost o scurtă perioadă de stabilizare în lume ce s-a manifestat ca o portiță de scăpare pentru criminalii de război. Cei ce voiau să fugă trebuia să-și ia în considerare opțiunile într-un timp destul de scurt. Era necesară fabricarea de noi identități și de stabilire a rutei de escapadă. Peste ocean în Argentina, președintele Juan Domingo Perón era mai mult decât pregătit să-i primească cu brațele deschise pe foștii membri de partid. A ajutat numeroși criminali de război să fugă cu sprijinul propriilor diplomați și a agenților de spionaj plasați deja prin Europa. A făcut posibilă trecerea unora prin rute pornind din Italia către Spania și apoi la Buenos Aires. Argentina a favorizat accesul germanilor, cel mai probabil din cauza președintelui Juan Domingo, însă legătura culturală strânsă a acestor țări a fost și ea un factor în luarea deciziei. Argentina era o fostă colonie spaniolă și a obținut independența în secolul XIX și a avut parte de zeci de ani de migrații italiene și germane, lucru ce a consolidat foarte mult relațiile între cele patru țări, mare parte a populației argentiniene provenind din descendenți spanioli, italieni și germani. În Argentina erau mulți spioni germani, totodată mulți diplomați importanți ai Argentinei fiind plasați în Europa. Guvernul lui Domingo Perón admira comportamentul totalitar al naziștilor și a încercat să-și conducă țara cât mai mult în aceeași direcție. Un lucru relativ ușor de făcut, mare parte a guvernului și a oamenilor de afaceri sprijinind deja în mod deschis cauza axei. Însuși președintele Juan Domingo Perón a servit ca ofițer adjunct în armata italiană la sfârșitul anilor 1930. E clar că au existat legături speciale între Germania, Italia și Argentina, chiar și așa, cu o lună înaintea de încheierea războiului, Argentina declanșase deja război forțelor axei. A existat și un motiv financiar pentru care Argentina a fost de acord să-i primească pe germani. Mare parte a fugarilor fiind oameni de afaceri cu situații materiale considerabile ce erau dispuși să-și plătească calea de scăpare. În 1945, după ce aliații curățau ultimele rămășițe ale axei, devenise destul de clar următorul conflict al lumii. Capitalismul Statelor Unite ale Americii împotriva comunismului URSS. O parte din persoanele influente, printre care și Domingo, au prezis viitorul conflict dintre aliați și comuniști. Era o consecință realistă a războiului, rezultatul viitorului conflict dintre SUA și Rusia, variind în funcție de țările cu care vor urma să formeze ambele tabere aliate. Domingo a decis să profite de circumstanțe și să transforme Argentina într-o forță importantă pe harta lumii, atât diplomatic cât și militar. Știind că fugitivii germani erau de asemenea și anticomuniști, președintele Argentinei i-a considerat un atu în eventualul conflict dintre marile puteri. S-a axat pe recrutarea cât mai mulți naziști, în special a celor cu expertiză tehnologică sau militară, considerând asta o oportunitate pentru a-și dezvolta propria armată. Aceeași abordare au avut-o și alte state, inclusiv America și chiar URSS-ul, ambele primind refugiați germani pentru a avansa studiile din tehnologie și armament. Chiar dacă pentru mulți Argentina a reprezentat o nouă casă de refugiu, situația avea să se schimbe. A trecut timpul, odată cu războiul rece, iar foștii comandanți germani începeau să fie văzuți la fel ca la început. Și-au pierdut susținerea odată cu trecerea vremii și au început să apeleze la alte țări pentru a se refugia.
Sute dintre ei au migrat în țări precum Brazilia, Chile și Paraguay, dar și în alte regiuni ale continentului Americii de Sud. Pentru Germania, cărei opțiune a fost Argentina, situația s-a schimbat 10 ani mai târziu, odată cu Domingo și căderea guvernului său în 55. A apărut teama că noul sistem administrativ nu i-ar vedea cu ochi buni pe germani și că i-ar putea chiar expulza înapoi în Europa. Din cauza agresivității noului guvern față de mandatul lui Domingo, prezența criminalilor de război din țară a devenit un motiv de rușine pentru poporul ei. Până în anii 90, o parte trăiau chiar folosindu-se de numele lor proprii, lucru ce a făcut posibilă ulterior localizarea și trimiterea câtorva dintre ei în instanța de judecată. Marea majoritate, în schimb, s-a pierdut de-a lungul timpului în vasta comunitate germană deja existentă în Argentina. Cei care au reușit să ajungă în America de Sud au călătorit prin ceea ce este astăzi numit canalele de șobolani. Erau rute de escapadă, conducând în special în țări precum Argentina, Chile, Paraguay, Columbia, Brazilia și Uruguay. Existau două rute principale. Prima pleca din Germania, trecea prin Spania și avea destinație finală Argentina, iar a doua pleca din Germania, trecea prin Roma, Genoa și apoi destinația finală America de Sud. Acest lucru a fost posibil din cauza bunăvoinței unor țări de a-i accepta pe acești oameni, dar și din cauza influenței simpatizanților puternici ai naziștilor. Un alt motiv pentru care a fost aleasă Argentina este geografia țării. Uitându-ne la harta Europei din 45, putem vedea că, în mod evident, nu era un loc bun unde să te ascunzi, chiar și în țări precum Elveția, Spania sau Portugalia. Uitându-ne în est, găsim Marea Uniune Sovietică. În Sud Africa, mare parte o colonie engleză și franceză. În vest, SUA și Canada. Dar în sud, de la granița cu Mexicul, o rută de scăpare era plauzibilă. Considerând toate opțiunile, America Latină era singurul loc din lume unde existau cu adevărat șanse de scăpare, iar din toate statele din America Latină, Argentina părea cea mai bună opțiune, luând în calcul amabilitatea guvernului său față de criminalii de război ai Germaniei.